Sute de mii de oameni protestează în continuare pe străzile marilor orașe din Israel, cerând demisia lui Benjamin Netanyahu. Niciun pas înapoi din partea lui Netanyahu, chiar și după ce Joe Biden l-a criticat explicit, răspunzând la întrebarea jurnaliștilor: face Netanyahu suficient de multe pentru a ajunge la o înțelegere referitoare la ostatici? Joe Biden a răspuns scurt: nu, fără alte comentarii. Întrebat dacă intenționează să prezinte ambelor părți termenii unui acord final privind ostaticii în această săptămână, Biden spune: suntem foarte aproape de asta, speranța este eternă. Ce se va întâmpla în Israel în continuare? Avem o legătură directă cu analistul de politică externă Andrei Schwarz. Bună ziua, domnule Schwarz, mulțumesc pentru intervenție. Și eu vă mulțumesc, doamna Chiriac. Ce va influența în atitudinea de neclintit până acum a lui Benjamin Netanyahu această nemulțumire afișată de președintele american Biden? Cred că presiunea pusă actualmente de către Statele Unite prin vocea președintelui Biden, de către Marea Britanie prin guvernul laborist și recenta lor decizie de a stopa exportul unor tipuri de arme către Israel este greșită. Israelul se află într-o luptă cu o mișcare teroristă care este dedicată și este creată cu un singur scop, acela al distrugerii Israelului. Și au demonstrat acest lucru cu prisosință pe 7 octombrie, au demonstrat-o cu prisosință, se pare, vineri, atunci când i-au ucis prin împușcare pe cei răpiți, și se pare că videourile cu uciderea lor vor fi lansate astăzi, așa au promis cei de la Hamas, într-un mod care ne aduce aminte de uciderea ostaticilor luați de către statul islamic în urmă cu circa un deceniu. Acei jurnaliști, femeile din secta Yazidi, curzi, șiiți și așa mai departe. Deci Israelul se află într-o situație imposibilă, iar premierul Netanyahu, care bineînțeles că este un om politic cu multă experiență, este, după cum ați amintit, contestat. Este contestat, trebuie să le aducem aminte telespectatorilor, de jumătate din publicul israelian de circa un deceniu, în mod mai activ în ultimii 5 ani, atunci când acesta a fost în mare dificultate în a întocmi o majoritate care să-i asigure continuarea la șefia cabinetului israelian. Dar, da, este acuzat nu doar de către votanții adversi, ci și de mulți dintre votanții Likudului și altor partide de centru-dreapta, de faptul că în timpul mandatului său s-a întâmplat acest dezastru, acest masacru comis de către Hamas împreună cu alte grupări teroriste palestiniene. Deci situația este, a spune, imposibilă, și dacă e să facem așa un pic să ieșim din logica acestei zile, să ne uităm un pic la ce a făcut Israelul în ultimele 2 decenii referitor specific la Gaza. În 2005 a hotărât că cea mai bună cale de a încerca să rezolve situația este să se retragă din Gaza, din fâșia Gaza. Și a făcut acest lucru în mod unilateral, cu speranța că palestinienii din Gaza vor dori să se administreze independent, într-un mod responsabil. În 2006, apoi, au avut loc alegeri, primele și singurele alegeri, care aduc aminte așa de alegerile din 33 din Germania, cele în urma cărora partidul nazist a preluat conducerea, cu rezultatele pe care le știm. Așa s-a întâmplat și în Gaza, un partid similar, în mod similar, dedicat unui singur scop, distrugerea.
și până la urmă care are ca efect și autodistrugerea, dar acest lucru este luat în calcul de liderii acestei mișcări genocidare, Hamas, au preluat conducerea cu largul suport al populației de acolo. Și ce au făcut până în 7 octombrie a fost doar să construiască un oraș subteran, acele tuneluri. Israelul găsește acele tuneluri. Chiar și astăzi am mai găsit un tunel de 1 kilometru în partea de nord, partea care a fost cel mai controlată și s-a trecut de nenumărate ori în aceste 10 luni pe acolo, prin subterane, și totuși se mai găsesc tuneluri pentru că acestea au fost construite cu tenacitate și cu ambiția aceasta, din nou o spun, destructivă. În loc să construiască un oraș pentru viitor, un Singapore al Orientului Mijlociu, cu sprijinul Iranului și al Qatarului, dar și al altor grupuscule și din zona musulmană extremistă, au construit acest stat terorist, care, din păcate, din nou, revenind la întrebarea dumneavoastră, doamna Chiriac, indiferent cine ar fi premierul în acest moment, mă întreb ce ar putea să facă Israelul. Dacă cedează în totalitate solicitărilor Hamas, ar putea să recupereze, trebuie să amintim tuturor că din cei 101 de israelieni care se mai află în mâinile Hamasului, circa 35 au fost determinați a fi fost uciși fie pe 7 octombrie, fie ulterior de către teroriști. Și dacă ar fi aceștia recuperați, trebuie returnați în mâinile teroriștilor, mii de teroriști, la fel precum acest lider nou, vechi al Hamasului, Yahya Sinwar, care a fost eliberat împreună cu 1000 plus de teroriști în schimbul unui singur israelian, Gilad Shalit, în urmă cu mai bine de un deceniu. Și multă lume se întreabă, mai puțin familiile, da, celor care l-au, și familia lui Gilad Shalit, dar mă gândesc că și aceștia se întreabă, dar noi din exterior ne putem întreba din punct de vedere strategic aceste negocieri cu teroriștii, acest impas catch-22, da, din care nu ai de fel o soluție câștigătoare, nu fac decât să încurajeze teroriștii și nu fac decât să-i ajute. Din nou, revenind la ce spunea președintele Biden, din păcate, acțiunile și cuvintele administrației Biden vin în cheie electorală, în condițiile în care o mulțime de cetățeni americani arabi și alții musulmani au decis că nu vor mai vota cu reprezentantul democrat, cu Kamala Harris, se vor abține de la vot pentru că SUA sprijină Israelul și încearcă să recâștige într-unul dintre statele cheie, acele swing states, acolo unde în Minnesota comunitatea musulmană, în special comunitatea arabă, ca parte a acesteia, sunt într-un număr suficient cât să schimbe harta electorală și să dea eventual președintele SUA pentru următorii 4 ani. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Schwarz, pentru această intervenție, pentru aceste explicații. Tot în actualitatea internațională, un moment incredibil. Putin merge în Mongolia.